Katia, tu despre? Ești amabilă să-mi dai... Da, sigur. Imediat. Răspund imediat. În primul rând, bună ziua tuturor! Vă mulțumesc frumos pentru oportunitatea de a fi aici, ție și mai ales gazdei, că noi două ne cunoaștem de mai mult timp. Și ce să spun, am aflat așa din scurt, pentru că eram angrenată în alte proiecte, de această frumoasă temă, scriitorii ardeleni. Eu m-am gândit la un scriitor, un prozator. Eu fiind prozatoare, sigur iubesc foarte mult poezia, dar sunt foarte atentă la prozatori, pentru că am ce învăța de la mari prozatori. Și m-am gândit să vă spun câteva cuvinte despre un prozator care mi-a marcat, aș spune, anii studenției. Este vorba de Augustin Buzura, născut la Berința, în Maramureș, în 38, a murit în 2017. Este un prozator pe care l-am urmărit cu foarte multă atenție și, practic, am avut multe de învățat. Pentru mine, Augustin Buzura a reprezentat o gură de oxigen, scrierile lui au reprezentat o gură de oxigen, pentru că era în perioada anilor 70-80 și erau chiar romanele lui o evidentă luare de poziție, o atitudine demnă și verticală în ceea ce privește regimul comunist. El singur a spus ulterior, după anii 90, a mărturisit că în acea perioadă comunistă a trebuit să lupte cu fiecare virgulă și cu fiecare cuvânt, a trebuit să lupte cu cenzura. Și povestea în mai multe interviuri câte tipuri de cenzură erau, vreo 5 categorii de cenzori și culmina cu cabinetul 2, știți, cabinetul 2, Elena Ceaușescu. Dar acolo scrierile treceau, deci dacă era de bine, ca să zic, nu îi se dădea niciun răspuns. În schimb, dacă nu treceau, venea un răspuns, asta însemna un răspuns negativ, întotdeauna răspunsul era negativ. Și, bineînțeles, romanul respectiv nu apărea. Mai mult decât atât, spunea că faptul că existau atâtea tipuri de cenzură în România, făceau la un moment dat ca scrierea propriu-zisă a romanului să dureze mai puțin, deci crearea romanului să dureze mai puțin decât cenzura, că dura cenzura, discuția despre un roman putea să dureze 2-3 ani din momentul în care autorul își dădea manuscrisul spre avizare. În fine, viața lui a fost, spun eu, fabuloasă și mai mult decât atât, a fost toate evenimentele prin care a trecut Augustin Buzura, absolvent de medicină generală, dar el a făcut și o specializare, sau mă rog, a încercat să facă o specializare de psihiatrie. N-a practicat psihiatria, n-a avut ocazia să o practice, dar a fost toată viața a fost atașată de această ramură a medicinei, drept dovadă că fiecare roman, toate romanele lui sunt analizate și sunt scrise cu ajutorul modalităților psihiatrice. Mă gândeam chiar zilele trecute, știind că o să vorbesc despre Augustin Buzura, dacă nu cumva romanele lui ar putea să reprezinte chiar pentru medicii psihiatri un soi de manual cu ajutorul căruia să pună în practică vindecarea unor bolnavi. Sunt foarte interesante și foarte deosebite. În orice caz, ca și modalitate de a scrie un roman, cert este, mie mi s-a părut că romanele lui Buzura sunt un monolog foarte amplu, în interiorul căruia se răsfață, aș spune, aristocratic, proza, epicul. De fapt, această idee a fost subliniată în diferite articole critice semnate de Alex Ștefănescu. Ce să spun, fiind un scriitor ardelean, se poate remarca în romanele lui Buzura 3 caracteristici ale ardeleanului clasic, aș zice. Acum nu mai sunt la curent, nu mai știu exact cum și ce au mai devenit ardelenii. Dar 3 sunt trăsăturile caracteristice ale ardeleanului clasic. Aș zice seriozitatea, consecvența și mai ales gravitatea.
într-un interviu pe care Miron Manega lua în anul 2017, cu câteva luni înainte de moartea lui Augustin Buzura, prin iulie, spunea acest interviu, acest dialog pe care Miron Manega l-a avut cu Augustin Buzura, a pornit sub auspiciile unui moto, un vers din Grigore Vieru: ca să fii român, trebuie să poți. Un vers foarte frumos și, într-adevăr, întregul interviu pune în evidență toate aceste caracteristici care au aparținut lui Augustin Buzura. Înainte de 89 s-a luptat cu comunismul, după 89 s-a luptat cu anticomunismul celor care înainte de 89 nu spuneau nimic, erau foarte docili, foarte ascultători, după 89 au devenit foarte anticomuniști. Deci, practic, Augustin Buzura s-a luptat toată viața cu acest gen cu acest fel de a fi al multor colegi de brazlă chiar. Și ca să fiu și mai concret, m-am gândit că n-ar strica pentru spiritul lui Buzura și pentru amintirea lui să vă dau câteva citate luate câteva mărturisiri luate dintr-un interviu care mie mi s-a părut foarte interesant, un interviu realizat de Ana Maria Vulpescu în jurnalul din 13 mai 2011. Spunea la vremea respectivă Augustin Buzura: eu am sentimentul că de 51 de ani, de când am debutat, scriu la aceeași carte, iar în ierarhia mea afectivă, Fețele tăcerii este un foarte important capitol al ei. Documentarea, atât de riscantă, el chiar s-a documentat, se ducea și intervieva și discuta cu personajele, cu viitoarele lui personaje. Documentarea atât de riscantă, într-un moment când sângele partizanilor uciși în munții Apuseni nu era încă uscat, dar și complicatele înfruntări cu cenzura, m-au învățat că nicio luptă nu este dinainte pierdută și că, pentru cei ce își respectă meseria, nu există subiecte interzise. Acum, după 36 de ani, cercetând cu alți ochi fețele tăcerii, sunt mulțumit că am spus adevărul la timpul potrivit. Romanul este o mărturie că nu toți am fost lași sau ticăloși, așa cum strigă azi cei ce atunci au tăcut. Și mai spune el de foarte multe ori, mai spus de foarte multe ori, că România de 30 de ani traversează un sezon al putoaielor goale, al nulităților. Și spunea în continuare: nu mi-aș fi putut imagina că după mai bine de 4 decenii câte au trecut de când mi-am început documentarea pentru români, se referă tot la fețele tăcerii, ura, ignoranța, frica, mizeria materială și morală vor fi mai dureroase, mai apăsătoare decât atunci. Țara a rămas tot la cheremul activiștilor, numai că cei de azi nu te omoară cu glanțe, ci cu mizeria materială și spirituală. România a devenit un rai al prostiei arogante, al igiturii și al hoției. Înainte, foștii activiști țineau oamenii cu forța în țară, așa încât pe timpul acela mulți își riscau viața trecând Dunărea în nord sau încercând cele mai ciudate metode de evadare. Azi, în schimb, urmașii vechilor activiști te fugăresc pur și simplu din țară, îți interzic prin legi idiote dreptul la muncă, la învățătură și la sănătate. Țara nu este condusă, ci stăpânită în stil mafiot. Mai spun că Augustin Buzura, de numele lui se leagă înființarea Institutului Cultural Român. Faptul că până în 2005 l-a condus cu mare pasiune acest institut. Astăzi, dacă există o clădire frumoasă în care se află acest institut, este tot datorită lui Augustin Buzura, dar, bineînțeles, în 2005, așa cum se întâmplă la noi, cei care fac lucruri bune și frumoase sunt schimbați de o zi la alta. Este un lucru care i s-a întâmplat, a fost foarte depășit din această cauză, nu neapărat pentru că nu mai era conducător, nu mai era directorul institutului, ci pentru că a lăsat niște proiecte pe care încă nu a apucat să le finalizeze. Și spunea el tot în acest interviu, cu maximă amărăciune: brazna noastră, mi se pare un adevăr, brazna noastră a scriitorilor și-a pierdut respectul de sine, întârzirea de a apăra ideile, fără de care omul nu mai este un om, ci o biată unainte.
Eu zic că, în final, cărțile lui Augustin Buzura merită în continuare citite pentru că ele sunt extrem de autentice și extrem de potrivite timpului nostru. Citite și recitite. După Augustin Buzura, atunci s-a chemat Fundația Culturală. Inițial, da, așa e. A venit Fata Pietrici, deci fără comentarii. Acum cineva de la Sighișoara, ziceți dumneavoastră ce v-ați ales. Da, spune. Aș vrea să, dacă toți suntem la proză, ce știi dacă mai revenim? Cum să nu? Așa este. Fiecare vorbește pe Dacă rând. nu citeam în momentul în care a apărut Absenții, dacă nu citeam Absenții, și după aceea, bineînțeles, fețele tăcerii, romane care pe mine m-au fascinat, Apel către... după aceea Orgulii și Vocile Nopții și așa, vreau să spun, astea două prime romane, dacă nu le citeam, poate nici nu mă marcau atât de mult, nu mă marca atât de mult proza, să zicem. Bine, și toți ceilalți prozatori anteriori, mai vechi, clasici, neoclasici, așa, dar nu debutam cu proză în 74. Deci datorită lui cărților lui Buzura. Imediat, pentru mine a fost Buzura, a fost cea mai mare culme de atunci. Profesori de română, colegi de-ai mei, nici măcar nu citiseră, nu atunci, nici după aceea nu citiseră, pentru că nu-l predai la ore sau aminteai numai ceva despre el și atâta. Dar, în orice caz, predai Ivasiuc, Păsările, dar nu predai Buzura atunci la ora respectivă. Nu se preda Breban și Buzura? Se preda, dar nu așa ca Ivasiuc. Mă refer la promoțiile 4-75, era, dar băgat așa, introdus într-un capitol mai larg, mai mult la un loc și așa mai departe. Și într-adevăr, aveți dreptate că s-a luptat ca un Don Quixote, puteți să spuneți, cu morile de vânt și a reușit să sondeze sufletul uman, cum poate n-au făcut-o decât Breban și Ivasiuc, dar bine, altfel, să zicem, din altă perspectivă. Să zicem, Breban a fost succesorul Hortensiei Papadat-Bergescu, care a mers pe problema patologiei. Iertați-mă, Hortensia Papadat-Bergescu spune la un moment dat chiar Augustin Buzura a fost un model pentru el. Printre scriitorii români a fost model pentru el, da. Și mai puteți. Bine, mulțumesc